Dragilor! Da, bună seara, că cred că e seara. Așa. În seara asta, așa, vreau să vă prezint un BB cream care eu l-am comandat și l-am și încercat. După cum puteți să vedeți pe tenul meu, că l-am încercat. BB cream-ul asta, așa. Și este vorba despre BB cream-ul de la Holika Petit BB. Așa. Ăsta este. Și așa. Și are SPF 25 plus. Nu știu dacă puteți să vedeți, dar are SPF 25 plus. Așa. Și nu scrie nuanța, dar nuanța am văzut eu că este foarte bună nuanța. Așa. Și haideți să vă spun și ce ingrediente are. Așa. Are apă. Are apă. Și celelalte ingrediente nu pot să le citesc pentru că unele sunt și lungi, este mari, sunt foarte multe ingrediente în BB cream-ul ăsta, da, așa. Și nu pot să vă citesc ingredientele. Da. Dar este un BB cream foarte bun. Este un BB cream foarte bun ăsta. Da. Și eu cred că l-am așa, trebuie să țin așa. Da. Bun. Deci este un BB cream foarte bun. Și atunci când îl fixez cu pudră, mi se pare că se mai închide un pic la culoare BB cream-ul ăsta. Da, dar este ok. Este foarte natural și mie îmi place faptul că este foarte natural. Mie îmi place efectul ăsta. Așa, că este foarte natural acest BB cream. Așa. Și da. Și da. Și așa arată. Și eu vă recomand din tot sufletul meu acest BB cream pentru că
pentru că eu am să-l folosesc în continuu până o să mi se termine acest BB cream, pentru că este extraordinar. Și acum să facem un pic diferența dintre un BB cream și fond de ten. Da, deci BB cream-ul, deci BB cream-ul este mai ușor, se simte mai confortabil pe ten decât un fond de ten. Și știți că fondul de ten vă poate provoca coșuri și așa mai departe. Că vedeți că eu am aici deja un coș, dar este spre vindecare coșul ăsta, și coșul ăsta l-am făcut datorită fondului de ten. Așa. Și m-am gândit eu să nu mai folosesc fond de ten și să folosesc un BB cream din asta, așa. Și eu am mai avut BB cream-uri de la Purito și de la Nuoderm, care vreau să vă spun că și BB cream-urile alea de la Purito și de la Nuoderm erau ok, așa. Și mai ales BB cream-ul de la Nuoderm avea o acoperire foarte mare și era foarte bun era, așa. Și BB cream-ul de la Purito era extraordinar și îmi dădea o strălucire așa foarte bună. Și ăsta, și BB cream-ul ăsta de la Holica este bun și este natural, da. Dar eu am aruncat BB cream-urile alea de la Purito și de la Nuoderm, pentru că BB cream-ul ăla de la Purito era prea gri, se făcea prea gri pe tenul meu și nu era ok. Și cu BB cream-ul de la Nuoderm, nu mai știu, că nu l-am mai folosit de mult și nu știu dacă mi se mai închis pe ten BB cream-ul ăla de la Nuoderm, nu mai știu, dar am găsit un fond, să știți că mă pomenește fondul de ten, da, așa. Dar să știți că BB cream-ul ăsta este extraordinar de fain. Extraordinar de fain este BB cream-ul ăsta, da. Și nu m-am mai filmat să vedeți cum se aplică și
și așa mai departe, dar vă promit că când o să mai când o să mai o să mai machiez cu BB cream-ul ăsta, o să vă arăt și cum se aplică el și așa. Da, dar vreau acum să vă și povestesc un pic despre cum s-a aplicat el. Da. Dar eu înainte de a-mi aplica BB cream-ul ăsta, am aplicat, deci mi-am curățat tenul cred că cu apă micelară, dacă nu mă șel, cred că, da, și cu tonerul și cu tonerul de la Beauty of Joseon. Da, deci cu aceste produse mi-am curățat tenul. Așa, și după ce mi-am curățat tenul, am aplicat serul de la Tokyo, pe care cred că l-am mai prezentat eu într-un videoclip, nu mai țin minte. Așa, și am aplicat crema de la de la tot brandul ăla, Beauty of Joseon. Și serul ăsta pe care l-am mai prezentat într-un videoclip sau nu mai știu, așa, este corean, da? Și la fel și crema, cred că este coreană, da. Și la fel și crema este coreană, așa, bun. Și am aplicat aceste două produse de îngrijire pentru ten. Așa, și apoi am aplicat BB cream-ul ăsta. Așa, și l-am blenduit eu, cu brățelul și s-au blenduit foarte bine și s-au aplicat foarte bine, așa, foarte bine s-au aplicat BB cream-ul ăsta, așa, și după ce mi-am aplicat BB cream-ul ăsta, mi-am aplicat și anti-cercan și l-am folosit, cred că, pe ăsta de la Elf, care are o acoperire foarte mare. Are o acoperire foarte mare anti-cercanul ăla de la Elf. Așa. Da, și s-au potrivit foarte bine cu BB cream-ul. Da. Deci s-au aplicat foarte bine, nu s-au potrivit
foarte bine cu BB creamul ăsta. Așa, așa, bun. Și după asta am fixat BB creamul și sub ochi cu pudra de la Wet n Wild, dacă nu mă înșel, că este pudra asta. Da, cred că e de la Wet n Wild. Pudra, așa, nu mai țin minte. Vedeți că nu mai țin minte ce brand era pudră, este pudra, da? Așa. Deci am fixat cu pudra aia cred că de la Wet n Wild. Așa, bun, și după ce am fixat BB creamul și anticercănul, așa, mi-am aplicat pudra de contur și am folosit o paletă care nu mai știu de la ce brand era, este așa. Dar deci am folosit o paletă care are o pudră de contur care este foarte sclipicioasă, așa, și are și un iluminator, dar iluminatorul nu l-am folosit pentru că am folosit alte iluminatoare. Așa, bun. Bun. Și după ce m-am conturat și mi-am conturat și nasul, așa, și fruntea și pe aici, așa, mi-am aplicat blush și am folosit blush-ul de la Milani. Am folosit blush-ul de la Milani. Așa. Bun. Și după asta am făcut o combinație. Cred că spun bine sau nu știu. Așa, cred că am făcut o combinație dintre iluminatorul de la Elf și iluminatorul de la iluminatorul de la Essence, cred că era. Este, da. Așa. Bun, și după asta aș l-am estompat pentru că era prea intens. Iluminatorul era prea intens. Așa. Bun, și după ce mi-am aplicat iluminatorul, așa, am trecut la machiajul ochilor și am folosit paleta de la Number 7, care are niște culori foarte naturale și cred că se potrivește cred că se potrivește și seara. Cred că se potrivește și seara culorile astea pe care le-am aplicat la ochi astăzi. Așa. Anunțează asta, așa. În fine. Da? Și după ce am terminat cu fardurile, mi-am aplicat
Mi-am aplicat rimel și am folosit rimelul de la Makeup Revolution, care îmi face genele foarte ok, foarte, nu știu cum să spun, foarte lungi, nu știu, așa. Și după ce mi-am aplicat rimelul de la Makeup Revolution, așa, mi-am aplicat ruj de la Fenty Beauty, roșu, da, pentru că eu nu folosesc altfel de culoare decât roșu. Bineînțeles că mi-am stă bine și cu maro și cu orice culoare îmi stă bine, dar eu prefer rujul roșu. Da, așa, bun. Și după aceea, după ce mi-am aplicat rujul, gata. Machiajul și așa arată machiajul cu acest BB cream. Absolut superb. Și v-am spus că dacă îl vreți și voi acest BB cream, eu vă recomand cu cea mai mare încredere acest BB cream, pentru că o să vă dea și SPF, da, și este foarte important SPF-ul, mai ales în cazul cum este pielea mea, pentru că pielea mea este și deshidratată și uscată și așa mai departe, și da, și mi-am trebuie SPF să mă și protejeze de razele soarelui când este soare puternic, așa, da. Și eu inițial vroiam să-mi iau BB creamul de la tot la Holica, dar pe cel hidratant, pentru că eu v-am spus, că mi-am trebuie hidratare. Da, mi-am trebuie hidratare non-stop, îmi trebuie hidratare non-stop. Așa, și cu BB creamul ăsta voi puteți să stați cât vreți voi, pentru că BB creamul ăsta nu va face nimic rău. Nu va face nimic rău. Așa. Și pe el scrie și data când expiră. Și dacă sunteți curioase și când expiră, vă spuneam. Așa. Expiră pe 28/08/07. Expiră. Da. Dar până atunci este bun BB creamul ăsta. Da. Este
foarte, foarte, foarte bun BB creamul ăsta. Și m-am gândit o să fac un videoclip pentru că pentru că pentru că nu m-ați mai văzut de foarte mult timp și cred că voi era dor de mine. Așa. Da. Și da, și eu vă recomand din tot sufletul meu acest BB cream pentru că este mult mai ușor pe ten decât fondul de ten. Da. Da, deci este super. Este superb acest BB cream. Da. Și nu știu de ce mă pomenește fondul de ten. Poate că m-am machiat pe prea mult cu fondul de ten și de asta mă pomenește fondul de ten. Că m-am machiat prea mult cu fondul de ten. Da, și de asta. Așa. Da. Da, și eu vă recomand acest BB cream. Și să nu uitați că da. Și poate unii dintre voi știți că fondul de ten nu este bun pentru tenul vostru și vă face coșuri și așa mai departe. Și este bun un BB cream, mai ales la persoanele tinere cum sunt eu. La persoanele tinere cum sunt eu le trebuie un BB cream, pentru că BB creamul vă uniformizează tenul, culoarea pielii vă uniformizează mai ușor, mai așa, da? Și fondul de ten poate să aibă unele fonduri de ten poate să aibă o acoperire foarte, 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 foarte mare și voi nu cred că vreți o acoperire mare și unele fonduri de ten poate să aibă o acoperire foarte, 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 foarte mică și să nu acopere nimic. Așa. Da, dar eu acum respir ușurată pentru că eu am descoperit produsul genial și perfect pentru pielea mea și da. Și da, și mai ales că BB creamul ăsta rezistă. Pentru că eu i-am făcut rezistența pernei și am pus așa perna pe tenul meu să văd dacă se ia. Și nu se ia. Deloc pe pernă. Nu se ia. Așa și nici când am mâncat nu s-a luat, deci este bun. Este foarte, foarte, foarte bun BB creamul ăsta, da. Da. Așa că, dragile mele, așa că
Eu vă recomand BB cremul ăsta pentru că este foarte, foarte, foarte bun. Este foarte, foarte, foarte bun. Și trebuie să vă luați sau să vă comandați că aici în Anglia nu este BB cremul ăsta. Prin magazine nu este nicăieri decât să comandați și trebuie să-l comandați pe nuanța voastră de ten și pe tipul vostru de ten și așa și în funcție de ce ten aveți, poate aveți tenul, nu știu, cu probleme și cu coșuri deja. Și dacă aveți tenul cu probleme gen coșuri și așa mai departe, nu știu ce fel de BB cream vă este potrivit pentru tenul cu probleme. Da, dar mi-a trecut un pic în coșul ăsta, vedeți? Așa, și mi-a curs sânge astăzi pentru că eu m-am dat prea tare, mi-am curățat prea tare tetenul și mi-a curs sânge un pic de aici, da? Dar nu are nimic. Da. Așa. Bun. Și da, și nu știu ce fel de BB cream s-ar potrivi pentru tenul problematic. Gen să aveți coșuri și chestii de genul ăsta. Nu știu. Da. Dar eu îmi cunosc tenul și știu ce fel de ten am și eu pentru că am tenul și un pic deshidratat și sensibil, am ales BB cremul ăsta pentru ten sensibil. Pentru că BB cremul ăsta tot, da, Holica, cel hidratant nu era pe stoc. Așa. L-am luat pe ăsta, adică l-am comandat pe ăsta. Da. Și este foarte, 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 foarte bun ăsta. Este foarte, foarte, foarte bun ăsta, da. Da. Și, da. Și eu vreau să vă spun că eu m-am îndrăgostit de BB cremul ăsta. Pentru că BB cremul ăsta l-am văzut la o youtubereață, ca să-i spun așa, la care mă uit eu, și-o cheamă Andreea Pletoianu. Așa, și la ea am văzut BB cremul ăsta și ea o recomandat bine. O recomandat bine BB cremul ăsta pentru că, da.
Așa, și au spus că este cremos. Dar, dar ea l-a întins mai întâi cu degetele și după aceea a venit cu burețelul și l-a blenduit cu burețelul. Da. Eu pentru că n-am făcut treaba asta să-l întind cu degetele să văd dacă este cremos și așa. Eu l-am aplicat cu burețelul direct. L-am blenduit direct cu burețelul. Și da. Și este foarte, foarte, foarte bun acest BB cream. Așa. Este foarte, foarte, foarte bun acest BB cream. Da. Și ce să mai spun despre acest BB cream este că da, eu efectiv nu mai știu ce să mai vă spun despre acest BB cream pentru că cred că se poate observa cât de natural este petenul meu. Așa. Și să vă apropii un pic. Să vedeți și de aproape cum arată. Superb. Superb. Doamne. Da. Aici pe frunte am pudra aia. Așa. Și este superb. Vedeți? Superb. Arată și de aproape și de îndepărtare. Arată superb. Și de aproape și de la depărtare arată superb acest BB cream. Da. Uitați-vă și voi un pic aici. Da. Și la lumina asta de bec arată foarte, foarte, foarte bine. Da. Și dacă v-am făcut curioase cu acest BB cream, puteți să-l comandați și voi. Dar să fiți foarte atenți. Ce frumos miroase în casă verilor. Scuze. Ce frumos miroase. Da, și să fiți atente că el vine din Italia. Da. Și eu am așteptat nu știu câte zile, dar am așteptat să vină BB creamul ăsta și eu am fost la gimnastică astăzi și am făcut gimnastică și m-am dus la clinica aia care se cheamă Able to Be. Da. Și când m-am întors de la clinica aia Able to Be,
mi-a venit și acest BB cream. Da. Da, dar o să așteptați cam mult până vine BB creamul ăsta, dar așteptarea întotdeauna este, nu știu, este bună așteptarea, este bună așteptarea pentru că da, este bună. Da. Și eu cred că cam atâta aveam de spus despre acest BB cream și dacă aveți cumva întrebări legate de acest BB cream, puteți să-mi lăsați în comentarii întrebările și eu am să vă răspund la întrebări. Da. Și eu l-am comandat de pe Notino, acest BB cream. Da, și de pe Notino poate să dureze cam mult. Dar voi trebuie să fiți răbdători, să așteptați să vină BB creamul ăsta și când o să vină și când nu mai știu cum. Da, și după ce a venit BB creamul ăsta, atunci îl încercați și vedeți dacă vi se potrivește nuanța și dacă ați ales-o corect. Eu mi-am ales corect nuanța și este exact nuanța mea. Bine, că eu o vedeam și cred că și un pic cam roz așa. Și nu știu de ce o vedeam așa că era roz, da? Dar este o nuanță foarte bună. Da, foarte bună. Este nuanța la acest BB cream. Și uitați-vă și voi un pic aici, dragilor. Da, așa. Da, deci eu v-am pupat. Pa, pa.